Tragedie fără margini, o adolescentă de 13 ani și-a pierdut viața în urma unui incendiu devastator. Totul s-a întâmplat în după-amiaza zilei de 22 august, în localitatea Parcanii din raionul Șoldănești. Apelul la serviciul 112 a fost recepționat la ora 16:19. La fața locului s-au deplasat 4 echipaje de salvatori și pompieri. Ajunși la destinație, angajații Inspectoratului General pentru Situații de Urgență au stabilit că locuința este cuprinsă de flăcări. Ulterior, aceștia au găsit corpul carbonizat al minorei. Din primele investigații s-a stabilit că fata avea nevoi speciale și era singură în momentul în care casa în care locuia a luat foc. Flăcările au afectat bunurile materiale din locuință pe o suprafață de 63 de metri pătrați. Pe caz a fost pornită o anchetă pentru stabilirea tuturor circumstanțelor. În acest context, IGSU îndeamnă oamenii care au în grijă minori să nu-i lase de unii singuri pentru a evita situațiile de risc. De la începutul anului 2024, în Republica Moldova s-au produs 1112 incendii, în care și-au pierdut viața 63 de persoane, inclusiv 3 minori.